Nu e mă nimic ca horror aici. Aha. Ce e aia? E ce? Stai. Nu știu unde e cheia aia, ușa aia care e. Nu e mă nimic ca horror aici. Vai de capul meu. Și că drop your metallic items now. E catage. Du-te dracu. Din cauza la cheie, mă. Da, îmi place că tu ai citit tutorialul, dar nu mi-ai băgat de seamă. Ia mă, Fionul, ca. Fută-te amară cu Fionul tău. Aoleu. Aoleu. Ce s-a aude? Ce s-a întâmplat, mă? Bă, băieți. Sneaky, sneaky, it's me! Ați! Chestii, am găsit chestii. Unde ești? A există o cheie. Ce s-a aude, mă? Chestii? Yep. Săracoale. Rămas în gură. Ce-o cum moare. Nu cred că mai pleacă din colțul ăsta. Ați murit cu aia, amândoi. Papula. Ioi! Cați-aș gura ta. What the fuck, au cusărit jos. Oh no! Anyway. Ai găsit ceva? Vai de pula mea, vai de pula mea, vai de pula mea, vai de pula mea. Ce faci, mă? Nu te duci acolo jos. A ce e? E o chestie cu o pici. Hello there. Bă, ce e aici? Alex, ești? Bă, ce e? Bă, ce e ăla? Bă! Alex! Oh, nu! Alex! Fugi, Kenzie, fugi, Kenzie, fugi! Oh, și dinți. Nu mai e loc. Oh, fuck me. S-a Kenzie, ia băta și rupe capul, sar jos și ia băta și rupe capul. Ce-o futuse pe niște Ia stelea stopul. peste... A zis la motorul. Oh, Kenzie, nu, Kenzie, nu, Kenzie. Fugi, Alex, fugi, că-i câinele. Supraviețuiește, numai să ajungi la navă, trebuie. Apoi aruncă dinții ea, bă, trebuie să iar dinții. Aruncă dinții! Unde-s? Aruncă Du-i dinții! nava. Aruncă dinții! Aruncă-ți dinții! Robotul, aruncă robotul! Da, e bine, e ce trebuie. Mașini. Marfa, bă!